Asta este al 6-lea roi făcut pe anul ăsta. (15/7/2022) este făcut. Așa. Matcă iulie 2022. Roi format în 15/7. Aplicat tratament, bandă de vară stop, turtă, tati. Hai să-l vedem acum și pregătim și pentru iernare. Scoatem și adăpătorile astea. Astea le dublezi și sunt bune pentru la primăvară, când o să, după diafragma asta, o să bag ramă pentru completare. Asta diafragma. Miere căpăcită și aici miere necăpăcită. Deci era mai plină. Și pe o parte și pe cealaltă. De turtă aici. A doua ramă. Tot la fel. Miere căpăcită și aici este miere necăpăcită. Pe partea cealaltă la fel. Chiar sunt curios dacă mai are vreo urmă de puiet. Da, mai are aici câteva celule de puiet. Uite și regina și pe partea cealaltă. Aici este regina. Da, bă, mai are și larve și câteva ouă, dar oricum foarte slab. Da. Deci aici miere necăpăcită, o coroniță de miere căpăcită și coboară cu ea în jos, iar aici mai avem puiet, toată zona asta, în diferite stadii. Și larve și ouă, uite aici au perforat și au făcut traseu. Și aici la fel. Da. Da. Iar pe partea cealaltă la fel. Câteva celule de puiet. Foarte puțin. Și aici miere căpăcită. Și să mai strângem. Iar la final
după ce iese tot cu el. Bun. Deocamdată eu îl las așa. Îi pun păturică deasupra și strânge la final, o să o fac la sfârșit de octombrie. Îi pun un carton deasupra și apoi îl învelesc. Așa odată, cu un cerceaf să absorbă umiditatea. Dintr-o pătură veche am făcut fâșiile astea. E material bun că absorbe umiditatea în cazul în care se formează. Uite și la unele mai am niște ziare. Îi punem așa, câteva ziare. Asta e așa, ca să absorbă umiditatea dacă în tot ce trece. Să-i las folia că mai am de făcut tratamentele. Nici eu nu le-am făcut. Mâine dimineață o să bag să fac un test. Să vedem. Să vedem cum se prezintă. Pun așa un pic ca să respire podul. Gata, asta este. Iată, să vedem. Uite aici. 1, 2, 3, 4, 5, uite la aici. Nu se vede de hârtia asta. Uite, 5. 6. Uite la aici. 7. 8. 9. 10. 11. Uite la aici. 12. Uite la aici. Încă mai mișcă. Da. Și câți ori mai fi că nu văd eu acum, că n-am curățat tava. M-am grăbit? Da. Cam asta este rezultatul. Am început la început de an. Am pus turtă cu timol, am continuat cu benzi cu varostop. Imediat după salcăm am făcut un tratament de varachet, 3 tratamente, 1 pe săptămână, la interval de 7 zile. Eu n-am cum să vin mai repede. Toată vara l-am ținut cu benzi de oxistrip. Acum pe final de an, imediat după floarea soarelui, am pus din nou benzi de varostop. Iar acum, la jumătatea lunii octombrie,
Am făcut cu varachet forte, amitraz și din păcate cam ăsta e rezultatul. Asta s-a întâmplat la mine vis-a-vis de Varroa pe toată perioada anului în curs. Da. Continuăm tratamentul. O să fac 3 serii, minim 3 serii, câte una pe săptămână. Cam asta este pentru astăzi. Până data viitoare, vă salut și să vă urez multă sănătate!